Salut și bine vă regăsesc la un episod din Minecraft. Asta e Minecraft adevărat. Eu sunt iepurilă. Bă, dar mă urmărește Enderman, nu se trece tot, dar nu mă omoară. Bă, vină încoace. Mi-e foame. Episod cu crafting el building va veni mâine. Ce vreau să iau de aici? Adă să pun asta aici. Nu am nevoie de mapă. Bă, am și o întrebare. Aveam 3 case pe... Aha, e tot. Bă, nu, avem 3 case pe casă. Uite unul aici. Bă, aici a rămas și Romeo. Ăsta, Romeo, doamne. Romeo îl chema pe villagerul de la... Ăsta... Rex. Merge să rămână. Pe ploaia asta nu... Vino încoace! Hai că ea dispare ca să nu strică aici. Uite, le-am pus. Azi-ați-vă apucat de asta, abia am terminat astea 3 case. Bine sunt. Așa că în grabă de făcut, că vreau să și filmez. Le-a făcut în grabă, nu le-a făcut cine știe ce moderne. Și vreau să merg în end. În end. M-am bătut și cu o albină, mai vedea albină. M-a început folosi foarte nimică și a oprit puțin filmarea ca să mă bat pe ea. Deci pur și stupul până la urmă. Ce faci, mă, ca să... Cine e ca să nu este mort? O să că... Îmi dau. Da, hai mă, bebe, ăsta. Da, frățiorul meu plânge pe cine. De nu contează, vreau să intru în ăsta. Am luat să table. Hai că tine. Cred că apare niște slaburi. Da, dacă s-a auzit o ușă, înseamnă că a venit bunica mea. Nu mă deranjează pe mine. Mai bine. Așa să nu slăbă.
Asta nu suport. Leacă blocul sus. Da. Am intrat puțin la setări, că fugiseră setările, stați puțin, să revin. L-am potolit pe frățiorul meu, că prea plânge. Băi, n-am luminici. Noroc că am 3 torțe la mine. Bă, dar cât plouă, mă săturai. Bă, băieți, revin după ce opresc ploaia asta, că e enervant. Da, am ieșit și am intrat iar în hartă, că mă enerva, mă. În sfârșit, zi. Nu! Uite să mi-a fără mie morcovi. Vino coace. Bă, vino coace. Nu, uite să l-o pot ataca. Mi-a furat morcovii. Și tu mi-ai furat inima. O fi ala cu chizul și asta. Așa. Sugest că o să omor pisicul. E normal că trebuie să se pună ploaie. Că nu pot să omor pisica. Am o întrebare, dar am văzut că mă duc în Nether. Se mai întoarce? Din păcate și în păcate am murit în apă, dar nu mă oprește. Revin când ajung la portal, că sunt
3000 și ceva de blocuri în parte. Revin. Am revenit. Bă, ce îmi dă? Bă, ce? Mac blocuri. Bă, căcaților! Stați puțin, băieți. Da. Stați, al doilea război. M-am căsătorit cu un bărbat teorii. Eu îi spus să închidă ușa, el să joacă cu papușa, eu îi spus să... Mă vreți să mă împing un clipă și să cad acolo. E asta un stil. Dacă am fire resistance... Stați puțin, băieți. Am fire resistance. M-am aruncat undeva greșit. Bă, ăsta costă... Bă! Nu mai... Nu! Hai repede, hai! Nu mai intri niciodată în lava bol. Nu mai intri niciodată în lava bol. Ba, prietene! Bă, prietene, vezi că nu ți-a făcut nimic, banană! Stai, unde-i tactul? A venit și tactul.
atacați. Bă, nu spune că asta are recoil resistance. Bă, băieți, că am și o puțină treabă, cam atât și cu acest episod, că nu mai pot să filmez, că se sculară frățiorii mei. O să filmez eu altă dată. Bine, mult spus frățiorii mei. De poțica mea se sculă. Nu contează, hai că v-am lăsat, că am treabă. Pa! Cu voi a fost timpurică, hai, pa!